Deci, avem minunatul pachet de la Ozon, care va fi desfăcut acum de către maestrul conusur în board games. Foarte ușurel. Dăm asta la o parte, la o parte, apoi tăiem și centru. Ce n-am tăiat, așa. Și apoi desfacem cutia. Bam, bam, bam. Deci avem cel mai ieftină, doar Ok. care costă 20 de lei. Doar un pic să fac un zoom in. Așa. Apoi avem... one of them is the GM skin, yeah. Deci acestea sunt două cărți din trei. Următoarea trebuie să vină mâine. Nu mi-am putut să o trimit, se pare, pe toate deodată. It was too powerful. It was too powerful, yes. La sistemul Fading Suns, care este un space opera set in the distant future. Și abia aștept să-l încercăm cândva. O să citesc foarte mult despre asta în următoarele zile, ca să fie cât mai rapid procesul de integrare. Nu te uiți la cameră și de aceea... Păi nu mă uiți în jos. Da, foarte bine. Ce să diem screen-ul, abia aștept să deschid. Deci dacă pentru astea eram excited 85%, pentru băiatul ăsta, E cutie în cutie. Hai. care e cutie în cutie, I'm excited 1000%. Ta-ta-ra-ra! Gloomhaven! Ar fi fost Frosthaven, dar am zis că nu mai am răbdare și vreau să mă joc oamenii mei dragi. Care sunt eu, de fapt? Și O să- Paul? Da, exact. Așa că o să ne concentrăm pe ce avem acum. Și cât ai dat pe aia? Bine, cât ai dat? Este Da. 10 milioane. Wow! Ce-ți scumpe! Da, hai să scoatem cutia din cutie. Cutia din cutie. Nu Și vede. după aia cutia din cutie din cutie. E lipită. Aha. Pare că- Păi mă gândesc că nu vreau să se zgâlție prea mult. Holy fucking baby. It's a big boy, că să fac? Cât un neunăscut. Mai mult ca un om. Da, e mai mult ca un om. Holy fuck. So this is Gloomhaven. This is a huge ass box Yes, it is. of goodness. Yes. And I cannot wait to show this to my fans. Nu, abia aștept să-l jucăm. Dar subscriberii tăi de pe canalul pe care încă nu l-ai făcut. E ok, dă un vibe mai autentic dacă strănut în spatele camerei, că chiar e cineva. Îmi place cum a fost asamblat, o să păstrăm asta așa, în caz că o să, după ce terminăm o să vindem. Ce Falafel Games. Of course. I mean, nu era mai bine dacă păstrai cutia în cutie? Nu, că poți să folosești pe asta la altceva. Ok, cum Poți să... Na, și asta a fost unboxing-ul. Yes, minunat.